Aplauze, aplauze pentru Denisa. Mulțumim tare mult. Ce faci? Unde ai dispărut? Ai dispărut așa în ultima vreme, nu te-a mai găsit nimeni? Da, am avut o perioadă foarte ocupată. Am fost și în Australia. Mamă! A fost foarte frumos, ne-am distrat foarte mult și am cântat și ne-a plăcut extraordinar de mult. Și când am revenit în România am avut spectacole foarte multe și am avut o perioadă așa foarte aglomerată. Foarte aglomerat, adică ai devenit internațională, cum se zice, nu? Am mai fost și în America eu, deci n-a fost o perioadă așa surpriză pentru noi. Dar câte tu ai concerte în fiecare zi? Vara, în perioada de vară, da, iarna în weekenduri, așa, cam joi, vineri, sâmbătă, în perioada asta. Dar mai mult prin străinătate? Da, cântăm și foarte înțeleg că în străinătate acolo îți faci și cumpărăturile mai nou, nu? Da, mai mergem așa când în turnee, când avem așa câteva zile mai libere, mai mergem și la cumpărături să nu ne plictisim și nu putem să ne abținem și mai cheltuim și bani. Cam cât ai cheltuit tu, uite, pe ultimul shopping? Să știi că eu sunt foarte chipzuită, da? Și nu arunc așa cu bani în stânga și în dreapta, doar să-mi placă ceva extraordinar de mult și să mi-l doresc prea mult și mi-l cumpăr, dar nu exagerez, să am absolut nimic. Care e cel mai scump obiect pe care ți l-ai cumpărat? O poșetă. De care? De firmă? De firmă, da, mi-a plăcut foarte mult. Și cam cât ai dat pe ea? A costat, am luat-o din America și a costat câteva mii de dolari. Oh, da, frumos, frumos. Da. Da, investești în case, în mașini? Unde? Că dacă ai atâtea concerte, bănuiesc că ai și o căruță de bani, nu? Să știi, Adriana, că în ziua de azi nu se mai câștigă sumele care se vehiculau acum câțiva ani, dar mulțumim lui Dumnezeu că ne e bine, am reușit să-mi cumpăr o casă. Bravo, și am o mașinuță și cam atât. Carnet ai? Am, da. Ți-ai luat și carnet? Mi-am luat și permisul, și da. Ești șoferiță? Sunt începătoare, da. Și ai lămâia în geam? Da, clar, da. Am niște emoții când mă opresc, domnii polițiști, fai, zici că dar cine nu le știe ce dai examen. și tu CD-ul, nu le dai și tu Să știi autograf? că spre rușinea mea niciodată n-am CD-uri cu mine în mașină, eu ascult numai radio și la spălătorie când duc mașina râd băieții de mine că n-am nicio manea în mașină. Păi și cum rezolvi cu domnii polițiști? Păi de obicei eu sunt foarte calculată așa în trafic, că fiind începătoare nu prea sunt așa să mă bag, să așa. Nu ești viteză mănângică? Da, nu, mă opresc așa pentru să mă verifice dacă sunt în regulă. Păi și dacă te oprește domnul polițist și te recunoaște, dumneavoastră sunteți Denisa. Da, sunt foarte de treabă. Bine că deocamdată n-am greșit grav să fie mai răi cu mine. Da, mă întreabă, sunt Denisa. Dar singură cu mașina sau însoțită de singură, cine? Da. Singură? Să știi că mai bine conduc singură decât când sunt cu cineva. De ce? Mă panichez, nu știu. Pe bune? Am emoții, da. Am o prietenă care e foarte fricoasă. Ea are permis și conduce foarte bine și când e cu mine mă panichează atât de tare că nu mai știu nici frâna să apăs, nici accelerația. Da, mă panichează. Da, ai condus doar în București sau și în țară? Doar în București conduc deocamdată. Uite, cred că acum vreo 2 săptămâni am cântat pe undeva pe lângă București și Liviu, vărul meu, era atât de obosit că a zis că dacă nu conduci tu, eu mă opresc aici să dorm puțin, că nu mai rezist și știam că dacă îl ia somnul, sigur mă ține câteva ore și m-am riscat și am condus pe un drum așa de țară și mașină, că eu am hidramată și mi-e mai ușor, și mașină manuală, deci a fost atâtea noutăți pentru mine că nu mai știam cu ce să încep, să fiu și atentă, era și întuneric, dar m-am descurcat. Te-ai descurcat, deci nu e foarte greu. Nu e foarte greu, doar că nu trebuie să ai emoții. Atunci când ți-e frică, parcă atunci se întâmplă ceva mai așa. Deci tu zici că ai avut multe concerte și din motivul ăsta ai dispărut așa de la televizor, din atenția opiniei publice, sau pregătești ceva, Denisa? Am și lucrat în studio. Am mers săptămâna trecută și da, am lucrat ceva în studio și pregătesc surprize frumoase. Sper să am și colaborări cu artiști din lumea noastră. Cu cine? Uite, cu Guță. Pe bune? Cred că o să cânt câteva melodii. De când ai mai cântat cu Guță? De când era mai micuță, parcă... Nu, vara trecută am avut o melodie cu el. Da? Da. N-am mai cântat cu Guță de când era mai micuță. Ce tare sună asta? Da. De la 16 ani așa am avut foarte multe colaborări cu Nicolae Guță și vara trecută am reușit să mai facem o melodie împreună. Păi și acum ce ți-a venit să faci din nou cu Guță melodie? Pentru că prind foarte bine. Da? Da. Și mergeți împreună la evenimente? Nu, noi ne întâlnim foarte rar. Ne-am întâlnit la câteva evenimente, avem public probabil diferit, dar ne ajută pe amândoi. Când ai o piesă bună, te ajută. Foarte tare. Da, ai văzut că Guță din nou așteaptă un copil? Am citit și eu, dar nu știu foarte multe, că dacă nu prea stau pe acasă, nu, doar pe internet, așa ce mai văd și eu. Am înțeles că se oprește la 20 de copii. Super, Doamne ajută! Aoleu, dar cred că sunt foarte mulți, mi-e frică și unul să fac. Ți-e frică? Foarte frică, de da. ce? Pentru că mi se pare foarte greu să stai non-stop cu un copil.
Nu e Că greu. eu îmi doresc copii, adică nu concep viața fără un copil, dar totuși mi se pare că avem așa nevoie de câteva ore libere și pentru noi. Păi luăm o bonă, avem o bunică, adică putem să avem și viață socială. Da, e foarte greu în ziua de azi să găsești bonă. Da, e o responsabilitate, e adevărat. Da, foarte greu. Eu știu de la vărul meu Liviu că și-a căutat bonă foarte mult timp și într-un final a reușit să găsească pe o doamnă foarte bună. Da, e mai complicat, dar Da. se poate rezolva. Da. Deci tu îți dorești un copilaș. Foarte mult îmi doresc, dar nu acum. Mă rog, mai încolo. Da, mai Dar încolo. cu cine? Asta e întrebarea. Da. Ți-ai găsit sufletul pereche? Da, am o relație de Ce ceva frumos, vreme. felicitări. Mulțumesc mult. Și ți-e bine, nu? Da, sunt foarte bine. E o relație foarte frumoasă, dar la început, când m-au contactat ziarele, am spus că am o relație și am fost atât de dezamăgită, că au scris atât de urât și pentru liniștea mea sufletească și pentru mine, așa, și familia mea, mi-am hotărât să nu mai vorbesc de viața mea privată și să vin la televizor cu lucruri, nu știu, să cânt, să spun pe unde am fost, ce am văzut, ce am... E mai bine așa, nu? Da, eu sunt mai liniștită, eu sunt mai sensibilă și nu... Te-a afectat? M-a afectat, da. Așa. El e tot din branșă sau e... Nu, n-are nicio legătură. N-are nicio legătură, dar te înțelege cu programul tău încărcat. Bineînțeles, da. Merge cu tine? Nu. Niciodată? Nu. Nu. Fiecare cu treaba Și lui. acum unde pleci? Săptămâna asta o să fiu la Paris, Mamă. iar peste 2 săptămâni am turneu în Italia. Mam! Păi și când mai ai timp tu de făcut copii, de iubit? Păi de... nu acum, Adriana, mai târziu fac copii. Mai am timp, am avea 25 de ani. Ai toată viața înainte. Da, așa e. Deci pregătești duete cu Guță Da. și cu mai cine? Nu știu, deocamdată vor fi surprize frumoase, sper eu. Că nu vreau să spun și poate nu se întâmplă Să nu și... zici că și cu Florin Salam. Nu cred. Dar nu te-ai invitat la nuntă, Florin Salam? Dar nici nu cred că m-aș duce, că avem alte priorități și nu e o legătură foarte strânsă între noi și probabil la un eveniment atât de important și de frumos din viața ta, inviți persoanele dragi. Foarte apropiate, da. Foarte apropiate, da. Dar voi în lumea asta artiștilor de muzică de petrecere, nu vă întâlniți foarte des? Ba da, se întâmplă să ne întâlnim. Eu niciodată n-am avut conflict cu nimeni decât cu Florin Salam. Îmi pare rău, eu nu sunt genul de om care să mă cer cu cineva. Nu-mi place și nu sunt de acord cu asta, dar dacă s-a întâmplat, a fost împotriva voinței mele și asta e. Dar nu, dacă ne întâlnim, nu ne înjurăm sau să ne certăm sau ceva. Pur și simplu, suntem oameni civilizați, da. Da. Acum. E bine că ați trecut cu vederea acest conflict. Da. Până la urmă. Da. Ești fericită, Denisa? Sunt foarte fericită. Mulțumesc lui Dumnezeu că eu chiar cred că sunt un om norocos. Foarte bine, draga mea. Eu îți mulțumesc mult că ai venit aici, că am reușit să o prindem, domne, pe Denisa. După atâta absență și te așteptăm cu surprizele. Da, Când vor mulțumesc fi mult. gata surprizele? Păi eu sper cam într-o lună de zile să pot să vin. Cam de 1 iunie, așa, de ziua copilului? Da, ar fi frumos, nu? Ar fi frumos. Mulțumesc, draga mea, te Și rog să eu ne mulțumesc. cânti și le mulțumesc celor care ne-au urmărit astăzi. Mâine avem subiecte la fel de interesante, dragii mei. Vă pup, la revedere, ne cântă Denisa! Cel mai frumos nume din întreaga lume e numele tău și cel mai frumos chip din univers e chipul tău. Cel mai frumos nume din întreaga lume e numele tău, numele tău și cel mai frumos chip din univers e chipul tău. Ne avem unul pe altul la bine și rău, fiindcă așa am jurat în fața lui Dumnezeu. Ne avem unul pe altul la bine și rău, la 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 la, fiindcă așa am jurat în fața lui Dumnezeu. Cel mai frumos nume din întreaga lume e numele tău și cel mai frumos chip din univers e chipul tău. Cel mai frumos nume din întreaga lume e numele tău, numele tău și cel mai frumos chip din univers e chipul tău.
mulțumesc mult, draga mea. Îmi place că de fiecare dată vii aici și cu formația ta, ești foarte bine pregătită. Da. Felicitări, Denisa, mulțumesc mult, la revedere, dragii mei, pe mâine, pa, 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 pa!